Salutare toată lumea, eu sunt Iubi și bine v-am regăsit la un nou episod de The High Law Game. Dacă vă place, lăsați un like și hai să ne jucăm. Disney, mai puțin. Wimbledon, hamala, 6.000. The Dark Knight Rise, mai puțin. Brian Adams, mai mult. Samar Tamana, hamala. Rinio Plus, mai mult. Mai puțin. Bă, și ăla cu degetul lui. Align prost. Align prost? Ok. Uitați-vă ce scrie acolo, Dami. Align prost. Pampers. E bebeluș un cul gol. Bebeluș un cioca golă. General Motors, mai mult. Shop of the show, 7 milioane. Homer Simpson. Rear window, mai mult. Mai puțin. Am căzut și eu așa că... Call of Duty. Ok. Dau mai puțin. Mai mult, 3 milioane. Bla jump. Beagle, mai mult. 1.220.000. The Power Up Girls. Mai puțin. Burberry, mai puțin. 1.500.000. Da minte să vezi ce ți-am făcut la fotografii. Swimming, mai puțin. Diving, mai puțin. Saltana, bă, Ibrahimovic, 1.200.000. Find my iPhone. The Beatles. Fucking milioane. Hai că trebuie să ne trecem scor de 16. There will be blood. The world. Puts feed. Story 4 milioane, înainte au avut 2 milioane. Japan, mai puțin. The Pians, mai puțin. Jake the Snake, mai mult. Ăla cu degetul lui Pornache. Into the Wild, mai mult. Ăla în curul Gold Oparion. Ariet Robin. Mai... What? Ce jucător slab e ăla? Bă. Tit Pills, mai mult. Mai puțin. Să nu puțin. Este Islam. Coffee shop, mai mult. Stumbly Sound. Hai bă! Jujuker. Volkswagen 500 de milioane. De milioane și eu sunt deștept. 5 milioane. Female genital mutilațion. Mai puțin. Aretan Franklin. Camperlayers. Hamala. FIFA 16. Cât crezi, Dami, că are FIFA 16? 10 milioane. 7.480.000. Johnson & Johnson, mai mult, mai puțin. Johnson & Johnson have mai puțin decât FIFA 16. Bisexual versus Plato, mai mult Plato. F1 Formula 1, mai mult 4 milioane, fata motherfucker. Luis Suarez, mai puțin. French, Polagama, mai puțin. 1 milion? You motherfucker. Tom and Jerry. Stimula, hamala. Transgendera. Archery, mai puțin. Borussia Dortmund, mai mult.
Budvar mai puțin. Pritzfield mai mult. Metropolis mai mult. Mai puțin. ASM. My fucking god! Întrebare foarte grea. The Deer Hunter. Yorkshire Terrier mai mult. Window Cleaner mai puțin. Bruce Springsteen mai mult, da, 1.200.000. Homeland mai puțin. Paiu mai mult, 2 milioane. Skype 24 de milioane. Cuitar. Și Netakawai mai puțin. Petit Salon mai puțin. Margarete mai mult. Stați că n-am uitat. Meditation mai puțin. Super Bowl mai. Fuck de ce 12 bă. Sex pozițiune, doamne. Du-te dracu! O bă, scuze-vă. Ce scrie acolo? Tu vezi ce scrie acolo? Nu mă doare fix în cur. Mai mult. Legal. Tak hamala. Bibel mai mult, bă, Biblie. Ce aveți cu Biblie? Some like it hot. Na. Solitare, mai mult. 7 milioane! Nigel Mansell, mai puțin. Mount Sinai, mai mult. Barbara Streisand, mai mult. British Airways, mai mult, 5 milioane. Human's Right, mai puțin. Pensiune, mai mult. UNICEF, mai mult. Cielo, mai puțin. Cur angles, mai mult. Egal. Cur angles, ok. Indiana Jones, mai mult. Smash, mai puțin. Marocco, mai mult. Stone Manson, mai puțin. Chill Marine, mai mult. Și Stadium, mai puțin. Maya Carey, mai puțin. Terry, mai puțin. Faci video? Axema, mai puțin. O, mai mult. 22 a făcut. Nice. Da, cam atât a fost și pentru episodul de astăzi. Eu am fost iubit. Dacă vă plăcut, lăsați un like și ciao.